ASR ca și numele meu este Lazia Flavius. Momentul preferat de astăzi a fost în momentul în care copiii au venit la mine și mi-au spus că îi vor bate pe cei de la Poli. În primul meci chiar am jucat, primul meci din grupă chiar am jucat cu ei și ne bătuseră 3-0 și copiii au fost foarte încrezători că în finală vom câștiga și asta s-a și întâmplat. Și ce i-ați sfătuit după ce au luat bătaie 3-0, dar totuși după ei au revenit? Eu i-am sfătuit să aibă încredere în ei, că pentru mine sunt cei mai buni și mi-au și demonstrat treaba asta. Și ce sfat ați dat dumneavoastră unui pitic care vrea să ajungă fotbalist? Să muncească și să creadă în el și rezultatele cu siguranță vor veni și vor ajunge cu siguranță acolo unde își doresc ei. Și ce e mai important, munca sau talentul? Tot timpul munca bate talentul. Și dacă ar fi să vă gândiți la un obstacol pe care îl întâlniți ca antrenor de copii, care ar fi acela și cum îl depășiți? Cel mai greu obstacol e să muncești cu părinții, însă dacă știi să managerezi foarte bine relația cu ei, din punctul meu de vedere poți să faci un grup unit, cum am făcut și noi la Reca și consider că noi la Reca am făcut un grup foarte unit și inclusiv cu părinții și datorită lucrurilor acestea avem rezultatele pe care le avem doar prin muncă și Dumnezeu ne-a răsplătit, mulțumesc!